a intrat păcatul în viața omului, ruina este deosebit de gravă. Pierzând prietenia cu Dumnezeu, totuși există o portiță de salvare. Acesta este Hristos, care a venit la ei săi, pe care i-a iubit și pentru care s-a dăruit pe sine însuși. De aceea, crizele prin care trece familia, toate pornesc din cauza păcatului. Vă amintesc așa întreagăt, ne-am gândit în mod serios asupra tulburărilor pricinuite familiei atunci când nu este căutată adevărata iubire la întemeierea unei familii, ci sunt doar acele interese materiale, să aibă un serviciu bun, bani la bancă, vilă cu piscină și multe asemenea mofturi, care poate pentru un tânăr ori o tânără constituie un scop în sine, ca apoi să-și dea seama că de fapt relația dintr-o familie nu se poate baza pe o vilă, nici pe numărul banilor, căci prea mulți sunt dintre cei care se bucură de aceste lucruri materiale și constituie show-ul care se derulează zilnic aproape la televiziune, unde se ceartă, se acuză, se batjocoresc, în ciuda faptului că fiecare are o substanțială și o importantă măsură economică care ar trebui să le salveze familia. De aceea am văzut că această iubire greșit aleasă nu întemeiază și nu susține o familie bună. Nici păcatele, patimile, mai ales alcoolismul, care este o adevărată bombă care lovește în esența familiei, o sărăcește, o distruge. Nici păcatele necurăției, care sunt așa de mult răspândite, au invadat viața noastră, încât aproape ți-e jenă să ieși în lume, când pe străzi, uneori în case, la stadion, în autobuz, peste tot un vocabular decăzut, fapte urâte, răspândite, așa încât a devenit ceva comun să auzim din gura unuia sau altuia, așa-i toată lumea. Și nu e adevărat. Nu toată lumea e necurată, nu toată lumea a căzut în acest păcat, dar de răspândit este într-adevăr un păcat foarte răspândit și care cauzează atâtea nenorociri și lacrimi în familiile noastre. Dragii mei, dintre cauzele care tulbură liniștea familiei, pentru această meditație, această predică, am ales o altă greșeală, un alt păcat foarte răspândit care tulbură familia noastră, și anume păcatele vorbirii, păcatele limbii sau violența. Violența, sigur, este cea fizică, dezaprobată, condamnată de toți. O violență care lovește în demnitatea umană și îl face pe cel agresiv să calce în mod grav porunca 5 a lui Dumnezeu. Dar dacă aceste violențe fizice
am putea zice că sunt mai rare. Violența verbală este deosebit de mult practicată de oameni. Numai în zilele noastre? Nu. Păcatul acesta al limbii este de când lumea. Sfântul Iacob, în scrisoarea pe care el ne-a lăsat-o, zice următoarele: frații mei, să nu fie mulți dintre voi care abuzează de darul Domnului. Dacă cineva nu greșește cu cuvântul, este un om desăvârșit, capabil să-și înfrâneze trupul. Așadar, vorbirea arată cât suntem de stăpâni pe noi. Vorbirea arată ce caracter avem. Vorbirea ne arată altora dacă suntem o persoană în care poți avea încredere sau nu, dacă știm să respectăm pe aproapele sau nu. Vorbirea pornește din adâncul ființei noastre, pentru că, zice Iisus, toate relele pornesc din inimă, din inima omului țâșnesc toate cele rele. Așadar, cuvintele, vorbele noastre nu fac decât să interpreteze ce avem în inimă. Dacă în inima omului s-a așezat, a pus stăpânire nemulțumirea, invidia, spiritul de răzbunare, critica, toate acestea vor apărea în vocabularul pe care îl folosește omul. Dintre cuvintele pe care le rostesc oamenii, cea mai mare vinovăție o constituie păcatele de înjurătură. Păcatele de înjurătură. De ce? Păcatul înjurăturii știți că este mai grav decât o crimă. Prin păcatul de înjurătură, omul, această făptură mică, se ridică împotriva Creatorului, folosește numele lui Dumnezeu și a lucrurilor sfinte, asociindu-l cu vorbe urâte, murdare, pentru a-L necinsti pe Domnul. De aceea, păcatul înjurăturii, fiind adresat către Dumnezeu sau persoanele, lucrurile sfinte, sunt de o gravitate cu totul aparte. Întrebarea pe care ne-o punem: de ce înjură omul? Când fură cineva un ou, o mână de cireșe, zici că i-a fost poftă și mănâncă o mână de cireșe. Dar de ce înjură omul? Vedeți, prin înjurătură, omul devine asociatul diavolului. Pentru că Lucifer, împreună cu toată armata sa neagră, nu fac altceva decât permanent să înjure, permanent să rostească blasfemii împotriva lui Dumnezeu. Ori păcatul înjurăturii este vocabularul iadului. De aceea, păcatul înjurăturii nu supără numai pe Dumnezeu, ci și pe oameni. Unui om drept, unui om cinstit, nu-i place să audă, se simte jignit când aude asemenea cuvinte. Înjurătura, iubiților, este cea mai proastă afacere pe care o face omul, pentru că dă totul și nu capătă nimic. Dă totul pentru că o inimă de unde pornește această otravă a înjurăturii însemnează că inima e putredă, sentimente nobile nu are, virtuți nu are,
n-are nimic bun. Chiar dacă ar avea o brumă de bunătate, acestea toate se pierd în clipa în care omul se dă la această patimă a înjurăturii. De aceea, fiind un păcat grav, devastând tot ce e frumos în inima omului, urmările sunt grave. Și de aici, în familia în care este practicată această patimă, mereu este ceață, mereu este întristare, mereu este nemulțumire, căci păcatul produce toate acestea. Păcatul înjurăturii este specific mai mult creștinilor. Știți că în lumea musulmană nu se înjură. În lumea asiatică nu se înjură. În lumea arabă nu se înjură musulmanii, cum v-am amintit. Dar, în schimb, în lumea catolică se înjură. Și mai mult azi decât altă dată. Mi-aduc aminte un episcop, mergând să facă o vizită în America de Sud, unui prieten, tot episcop, acolo, stând de vorbă la un moment dat, zice episcopul din Italia: ți-am adus aici niște imagini care constituie o reclamă care să ajute pe oameni să se lasă de înjurătură și să se îndrepte. Episcopul din Argentina zice: dar despre ce înjurătură? Păi cum, tu nu știi ce este înjurătura? Nu se poate. Ba da, aici la noi nimeni nu înjură. Și atunci trebuie să venim înapoi din America de Sud, tot spre Europa. Dragii mei, păcatul înjurăturii este teribil. Este degradant pentru că se răspândește din copilărie până la adânci bătrânețe. Păcatul înjurăturii, în care omul se încarcă cu balast, se nenorocește singur, acrește viața altora și devine situația uneori de netolerat. Păcatul înjurăturii este așadar un rău mare. Dar credeți că cel care folosește asemenea cuvinte își dă seama? Numai să-i auziți câte scuze aduc. Am fost puțin nervos, așa am obișnuit, așa face toată lumea. Acestea și multe altele sunt scuzele celor care au căpătat această obișnuință rea. E posibil să se îndrepte omul de această patimă? Dacă are bunăvoință, da. Cu ocazia Sfintelor Misiuni, un credincios, mărturisindu-și starea sa sufletească, se plânge preotului că are această patimă. Vrei să te îndrepți? Întreabă preotul. Cum n-aș vrea, părinte, dar sunt slab, iar greșesc, iar cad. Uite, facem o înțelegere. Data asta te spovăduiești și data viitoare când scape o înjurătură, cauți o piatră de jos și o pui în buzunar. Nimic mai simplu. Ești hotărât să ții această promisiune, fără dar și poate. Voi face lucrul acesta. Omului i s-a părut o glumă, dar după jumătate de oră, 2-3 jurături, 2-3 petricele la buzunar, iar mai trecea puțin timp, iar obișnuința rea, până seara a reușit să strângă 2 buzunare pline de petricele. Ajungând acasă, copiii, ca de obicei, vin lângă el: ce mai faci, tăticule, ce de-ai adus? Și tata scoate și pune pe masă
o grămadă bună de petricele. Dar ce-ai adus petricelele? Tatăl povestește decizia care a luat-o, voința de a se îndrepta, dar n-a reușit azi. Au râs copiii, așa sunt ei. Am să vă arăt eu vouă că am să reușesc să mă îndrept, zice tatăl curajos. Au trecut zilele, săptămânile, numărul petricelilor tot scădea, până când au încăput într-un buzunar. Apoi și buzunarul acela mai avea la urmă 2-3 petricele. Ce v-am zis eu, vedeți? Și acum dacă îl întrebi, Moș Ioane, înjuri? Nu, părinte, asta a fost prostia din tinerețe. Astăzi nu. Dragi și iubiți credincioși, cu cât este acest păcat mai grav și cu cât devine așa de ușor o patimă, totuși omul, dacă are bunăvoință, poate să se îndrepte. Trebuie să ceară ajutorul lui Dumnezeu, hotărârea pe care o ia, sprijinul sacramentelor, spovada care te ajută să golești buzunarele, rugăciunea prin care tu te înarmezi în primul rând cu răbdare cu tine însuți și devii din ce în ce mai stăpân pe limba ta, pe gândirea ta, pe comportamentul tău. De aceea, iată, acest păcat al limbii, dacă cumva ne afectează, trebuie să ne preocupe serios și să reușim victoria de a ne goli buzunarele de acest păcat. Nu este singurul pe care îl săvârșește omul prin vorbire și care afectează relația dintre oameni. Câte calomnii e dat omului să suporte. Ce însemnează calomnia? Însemnează a aduce aproape lui tău acuze neîntemeiate, acuze care nu sunt reale și care fac rău, pentru că unde este calomnie, nu este iubire. Unde este calomnie, nu este îngăduință. Unde este calomnie, totdeauna de vină sunt ceilalți, el, ea, voi, nu eu. Omul care este înclinat spre calomnie, totdeauna va scoate în evidență defectele altora. Nu-ți spuneam eu ție, de când te cunosc, așa a fost și taică-tu, așa a fost și bunicul tău. Calomnia, vedeți, caută să scoată în evidență nu o greșeală, ci posibilitatea că tu nu ai cum să fii bun, de vreme ce și părinții și străbunii și ceilalți din secolul trecut au fost la fel. Și atunci cel care suportă, cel care aude, știe că a avut părinți buni la locul lor, bunicii, simte în suflet o rană. De ce acuză? De ce învinovățește? De ce vorbește astfel despre persoane pe care poate nici nu le-a cunoscut? Calomnia face mult rău. Face mult rău în familie și în relațiile cu ceilalți. Dar dacă nu ești atent, cu ceilalți poți ajunge la tribunal, pentru că o acuză nedreaptă trebuie ori o dovedești, ori suferi pentru ea. Dar în familie te suportă ceilalți cu toate acuzile nedemne și neadevărate. Apoi, fraților, acolo unde este puțină iubire, acolo unde credința e slabă, adevărul nu se simte ca acasă. Pătrunde prefăcătoria
și minciuna. Sigur că care dintre dumneavoastră, dragi părinți, nu ați ținut și nu repetați cât puteți mai des copiilor să fie sinceri și să nu mintă? Totdeauna aveți grijă. Vedeți în viața unui om, când a intrat lipsa de sinceritate, lucrul acesta afectează grav relația dintre soți, încrederea în copii și nu numai atât, dar această neîncredere crește, se înrăutăcește și oamenii suferă enorm din cauza aceasta. Lipsa de sinceritate încet, încet duce la ruina atâtor familii. Cum? Dumneavoastră sunteți martori și știți. Câți dintre aceia care în familie au fost sinceri, reali, adevărați oameni, că au trebuit să meargă să emigreze, acea sinceritate deodată s-a schimbat, începe alt ton, altă muzică și viața, familia se năruie. La aceasta contribuie foarte mult folosirea telefonului. Vedeți, telefonul în sine este un obiect de care se folosește omul. Dar dacă ar striga telefoanele, câte familii s-au distrus, ar fi teribil. Cred că s-ar auzi peste tot în Bacău glasul telefoanelor, martore la atâtea distrugeri de familie. Eram la o familie cu încercarea de a-i împăca. Sigur că situația era foarte gravă. Noi încercam tot posibilul cu soțul ca să reușim a o convinge la o îndreptare a vieții. Sună telefonul ei, se ridică, iese afară, după vreo 10 minute vine înăuntru în casă. Eu întreb, cu cine ai vorbit? Ce vă interesează? Nu, dragă, nu pe mine mă interesează. Pe obiectul ăsta de aici. Îl interesează cu cine ai vorbit. Vedeți, părinte, așa face. Zilnic, mesaje, telefoane și în cele din urmă familia e de mult ruinată, copiii ai nimănui. De unde au ajuns acolo? Folosirea abuzivă, în mod nesincer, a acestui obiect, care a devenit ispititorul, care a mers de la o ureche la alta, a ruinat o familie, dacă era ultima, dar câte se ruinează și azi. Mărturiile false, lipsa de sinceritate în vorbire, una gândești și alta e când vorbești pentru a-i duce cu zăhărelul pe cel din familie, constituie panta amețitoare care poate duce oricând la prăbușirea clădirii care este familia și la ruina tuturora. Păcatele limbii sunt foarte grave din cauza urmărilor, dar dacă omul, în lumina credinței, înflăcărat de iubire dumnezeiască, va încerca să folosească darul vorbirii în mod corect, spre edificare, spre consolidare, spre iertare, toate acestea îl vor ajuta să-și mențină familia sus, să fie totdeauna la înălțimea vocației sale. Ce trebuie să facem? Cum se întâmplă în toate parohiile, se sărbătoreau 50 de ani de căsătorie.
Și acolo erau prezenți mai mulți, rudele, familiile, cunoscuții. La un moment dat, cineva întreabă pe un bătrânel: cum ai reușit, domnule, să menții familia timp de 50 de ani și astăzi vă văd așa de fericiți, mulțumiți? Ei, am să vă spun eu, zice bătrânul. În ziua cununiei m-a luat deoparte socrul meu și mi-a zis: Antoane, astăzi este zi mare. Știi, eu ți-am dat acum ce am avut mai scump, pentru că la fata mea țin ca la ochii din cap. Sunt un om modest, nu am avere, dar ți-am dat-o pe ea și vreau să-ți fac un cadou care să te ajute să ai o familie fericită. Asta e important, tată socru, zice acest mire proaspăt. Uite, cadoul este un ceas de buzunar. M-am uitat, era frumos ceasul. Pe vremea aia nu se găseau pe toate drumurile. Și zice socrul meu: uite-te acolo, citește pe cadran, e scris ceva. Și m-am uitat și am citit: zilnic o vorbă dulce. Mi-a rămas întipărit în minte și nu prea țin minte să fi lăsat vreo zi deoparte fără să spun o vorbă dulce. Uneori eram puțin supărat, dar dacă pe ceas scria altceva, nu puteam să-mi arăt nervii. Nervii îi striveam și foloseam un vocabular dulce. Dragii mei, dacă vrem să trăim în armonie, în familie, dacă vrem să fim stăpâni pe vorbele noastre, să avem o casă trainică, să ne schimbăm vocabularul. Nimănui nu-i place să fie jignit, înjurat, blestemat, calomniat. Toți iubim și ne place să ni se vorbească frumos. Dar dacă mie îmi place să-mi vorbiți frumos, oare se cade ca eu să vă vorbesc urât? Nu se poate. În această comunicare de vocabular demn, creștinesc, înălțător, o vorbă dulce va aduce seninătatea familiei, bucuria soților și marea fericire a copiilor, știind că părinților nu se jignesc niciodată, ci totdeauna își vorbesc frumos. Zilnic o vorbă dulce. Amin. Lăudat să fie Iisus, Iosif și Maria.